Începe o super zi în care noi prieteni vei găsi. Lunita stare în devenire, stârnește valul de uimire. Astăzi cu ea sunt orientare, pleacă acum în explorare. Merg curaj și campion la sport, bate azi un nou record. Joi, tot timpul în balans, începe ziua în pași de dans. Vinerel inventator vestit, s-a apucat de construit. S-a bate la medic de pisici, are grijă de cimici. Iar domnii Figo, șef faimos, gătește super delicios. Adună sticăre Profi și cumpără-i copilului tău superoițe la un preț special. Profi începe o super zi în care noi prieteni vei găsi. Lunita stare în devenire, stârnește valul de uimire. Astăzi cu ea sunt orientare, pleacă acum în explorare. Merg curaj și campion la sport, bate azi un nou record. Joi, tot timpul în balans, începe ziua în pași de dans. Vinerel inventator vestit, s-a apucat de construit. S-a bate la medic de pisici, are grijă de cimici. Iar domnii Figo, șef faimos, gătește super delicios. Adună sticăre Profi și cumpără-i copilului tău superoițe la un preț special. Profi începe o super zi în care noi prieteni vei găsi. Superoițe pentru o super zi, în fiecare zi la Profi. Profi începe o super zi în care noi prieteni vei găsi. Lunita stare în devenire, stârnește valul de uimire. S-a bate la medic de pisici, are grijă de cimici. Iar domnii Figo, șef faimos, gătește super delicios. Superoițe pentru o super zi, în fiecare zi la Profi.